Există sirene cu adevărat? De mii de ani, oamenii vorbesc despre sirene, creaturi misterioase care ar trăi în adâncurile oceanelor. Dar sunt ele doar o legendă sau ar putea exista un sâmbure de adevăr? În acest material încercăm să aflăm răspunsul în 3 capitole. Sirenele în textele vechi, ce au văzut marinarii pe mare și dacă există vreo dovadă reală. Capitolul 1. Sirenele în textele vechi. Poveștile despre sirene nu apar doar într-un singur loc. Ele apar în texte vechi din mai multe culturi, despărțite de mări și de secole. În Grecia antică, poetul Homer menționează sirenele în epopeea Odiseea, scrisă aproximativ în secolul al VIII-lea înainte de Hristos. Acolo sunt descrise ca ființe misterioase care atrăgeau marinarii spre moarte prin cântecul lor. Interesant este că acele sirene nu erau exact cum le imaginăm astăzi. În unele reprezentări vechi aveau trup de pasăre și chip de femeie. Abia mai târziu, în Europa medievală, imaginea se schimbă. În manuscrise și povești din jurul secolelor al XII-lea și al XIII-lea, apare forma pe care o cunoaștem azi. Femeie de la brâu în sus și pește de la brâu în jos. Și nu doar Europa vorbește despre astfel de creaturi. În Africa de Vest există legenda spiritului apei Mami Wata, iar în Japonia apare în folclor o creatură marină numită Ningyo. Culturi diferite, oceane diferite, dar o idee surprinzător de asemănătoare. Pentru a înțelege de unde ar putea veni aceste legende, trebuie să privim spre oamenii care au petrecut cel mai mult timp pe ocean. Marinarii. Iar unele dintre relatările lor au alimentat misterul timp de secole. Capitolul 2. Ce au văzut marinarii? De-a lungul istoriei, marinarii au fost primii care au explorat oceanele necunoscute. În jurnalele lor de bord apar uneori descrieri despre apariții neobișnuite văzute pe mare. Un exemplu celebru vine din anul 1493. Exploratorul Cristofor Columb notează în jurnalul său că ar fi văzut 3 sirene în apropierea Caraibelor. El scrie însă ceva surprinzător. Nu erau atât de frumoase cum spuneau legendele. Astăzi, cercetătorii cred că Columb ar fi văzut de fapt lamantini, mamifere marine mari care trăiesc în acea zonă. Privite de la distanță, mai ales pe mare agitată, aceste animale pot crea iluzii vizuale. Relatări asemănătoare apar și în alte jurnale de navigație. Marinarii vorbeau despre siluete care ieșeau din apă sau despre creaturi care păreau diferite de orice animal cunoscut. Pe mare, lumina, ceața și distanța pot transforma un animal obișnuit într-o apariție misterioasă. În capitolul următor, analizăm ce spune știința modernă despre acest mister. Capitolul 3. Există vreo dovadă reală? Dacă sirenele ar exista cu adevărat, ar trebui să existe și dovezi clare. Până astăzi, cercetările științifice nu au descoperit însă nicio specie care să fie jumătate om și jumătate pește. Oceanele sunt studiate de biologi marini de zeci de ani, iar speciile mari de animale sunt, în general, bine cunoscute. O explicație frecventă pentru apariția legendelor este confuzia cu mamifere marine reale. Animale precum lamantinii sau dugongii pot ridica partea superioară a corpului deasupra apei și, privite de la distanță, pot crea impresia unei siluete neobișnuite. În trecut, când oceanele erau puțin cunoscute, astfel de apariții puteau fi ușor interpretate ca ceva misterios. Există și alte explicații posibile. Pe mare, lumina, reflexiile apei, ceața sau oboseala pot modifica felul în care oamenii percep ceea ce văd. Uneori, aceste condiții pot transforma un animal obișnuit într-o apariție greu de explicat. Totuși, oceanele acoperă aproximativ 70% din suprafața Pământului, iar o mare parte dintre ele rămâne încă puțin explorată. Din acest motiv,
Misterul sirenelor continuă să trezească imaginația oamenilor și astăzi. Concluzie, misterul care continuă. Sirenele apar în texte vechi, în legende din mai multe culturi și în relatările unor marinari care au spus că au văzut creaturi neobișnuite pe mare. De-a lungul timpului, multe dintre aceste povești au primit explicații mai simple, dar misterul nu a dispărut. Dar tu ce crezi? Sunt sirenele doar o legendă? Sau ar putea exista ceva real în spatele acestor povești? Scrie în comentarii părerea ta.